că sunt prima femeie inginer din lume. Nu știu dacă este așa. Ceea ce a contat pentru mine a fost să-mi urmez cu consecvență chemare. Când m-am înscris la facultate la Berlin, decanul a încercat să mă convingă să renunț, aducând ca argument cei 3 K: Kirche, Kinder, Kusche, biserica, copiii, bucătăria, ca elemente esențiale pentru profilul femeii. Am râs și am spus că le voi face pe toate la fel de bine ca ingineria. Văzându-mă în sală, unul dintre profesori mi-a strigat: la bucătărie! Acolo este locul femeilor, nu la Politehnică! Eu am devenit inginer din chemare, nu din dorința de a imita sau a epata. Generația mea a scris întotdeauna cuvântul țară cu litere mari. Am fost invitată să devin membră de partid, dar eu le-am spus că sunt credincioasă, cred în Dumnezeu și vreau să pot merge la biserică. M-au lăsat în pace. Îmi place Beethoven, ascult extaziată Wagner, dar sunt cu adevărat îndrăgostită de Mozart.